Da, s-ar putea să intrăm într-un cartier super dubios, nu știu de ce ne mănâncă pe noi în fund și cred că vom fi singurii albi. No, I don't have, sorry. Sorry, man. No, I don't have. Da, prietenul nostru. Vezi că vine după noi. Hai să închid camera ca să pot să-l bag cu ea. Eu ce e aici? Aici aș vrea să intru. Să mă bată mama. Eu ce au ăștia în magazin aici? Dar ce mizerie e aici. Vezi că e mult mai multă mizerie. Suntem singuri aici. Chiar că singuri. Noi, mă, eu ți-am zis că s-ar putea să nu fie un alb aici. Salutare și bine v-am regăsit la un nou vlog din Birmingham, un oraș cu aproape 40% mai multe infracționalități decât restul Angliei. De asta am venit aici, asta este un prim motiv, vrem să vedem dacă asta este realitatea. Și doi, noi am fost fascinați de cum sărbătoresc oamenii ăștia, cum trag ei artificii. Și chiar de când am ajuns în gară, am fost uimiți de faptul că s-au dat foarte multe amenzi în tren. Nu am văzut așa ceva niciodată și am mers cu trenul. Toată lumea avea bilete pentru copii. Și nu mai erau copii, aveau peste 18 ani și s-au dat amenzi peste amenzi peste amenzi. N-au reușit oamenii ăia să termine tot trenul de parcurs, să verifice biletele. Nu am rămas șocați pur și simplu, pentru că era cineva care nu vorbea engleză, era cu încă cineva la telefon și zicea că are 16 ani, a întrebat anul de naștere și a zis, dacă ești născut atunci ai 17 ani, dar de fapt biletul e până la 14 ani. Și tot așa, a fost o nebunie, am râs. A fost ciudat pentru că noi am fost, de exemplu, până în Edinburgh și niciodată nu ne-a cerut nimeni bilet. Dar cred că pe ruta asta aici, în Birmingham, oamenii călătoresc fără bilet. Probabil. Și oricum e foarte multă pază la gară și pe străzi, sunt oameni care patrulează. Da, iar când am coborât aici în stație, pe mine m-a impresionat. E mult mai populată decât Euston, de exemplu, dar asta pentru că cred că au aeroportul foarte aproape, foarte drăguță, gara foarte curată. Da, mă așteptam la altceva în orașul ăsta. În schimb, prin oraș pe aici se construiește continuu, văd. Și noi ne-am oprit aici să deschidem vlogul pentru că, uitați-vă puțin cum arată restaurantul ăsta. Zici că ești în Peaky Blinders. V-am făcut o introducere cam lungă, rămâneți cu noi să vedem dacă e realitatea ceea ce citim noi pe internet despre Birmingham. Să începem. Haide! Și ca să ne plasăm așa în spațiu, suntem la Gus Street Basin și ce trebuie să rețineți este că Birmingham are mai mulți kilometri de canale decât Veneția. Acum nu știu să vă zic dacă e doar unul singur și foarte lung sau sunt mai multe, dar Doamne cât îmi place casa asta. Și dacă toți suntem aici la început, dați și voi un subscribe și un clopoțel dacă vă plac vlogurile noastre, urmăriți-ne pe Instagram, pe Facebook și pe TikTok, lăsați un comentariu, lăsați și un like dacă v-am zis, dacă vă plac vlogurile. Apăsați butonul de hype. De hype, pentru că e foarte important. Și voiai să ne spui ceva? Da, am vrut să te întreb. Am mers vreodată fără bilete în UK? Nu. Nu, niciodată n-am mers. Cred că s-a întâmplat la autobuz, când chiar n-aveam bani și am zis la poți să intru și a zis hai intră. Singurele lucruri pe care le facem noi, dar e normal pentru că toată lumea face asta, dacă pierzi un tren poți să te urci în următorul sau într-unul care este deținut de aceeași companie. Exact, și are aceeași rută. Adică dacă, de exemplu, ai la 6, tu poți să te urci cu ăla de 8. Da, exact. Dar în România ai mers fără bilet? Da, cu naș. Ai mers? Da. Am mers o singură dată și a venit controlul. Păi nu, vorbești cu nașul, îi dai nașului 3 lei, 5 lei. Nu. Și... n-am mers, eram în facultate și am dat legitimația nu știu cui să meargă cu abonamentul meu și exact atunci a venit controlorul. Dar, revenind la Birmingham, pe mine mă impresionează. Nu știu dacă suntem în zonele alea ciudățele, dar e frumos rău. E foarte frumos. E chiar frumușel și îmi imaginez aici vara, cred că e plin. Uite puțin la mesele alea și toate barurile astea și cu apa, cu bărcile. Cred că e foarte drăguț. E foarte frumos. Singurul lucru care dezavantajează e culoarea apei. Da, dar asta e culoarea în Marea Britanie. Da, n-ai cred că e și de la vreme și de la... Dar foarte, foarte drăguț. Și hai să mergem și noi pe aici. Oricum, vrem să ajungem în mai multe locuri
Vrem să vedem într-adevăr dacă este periculos aici. Într-adevăr, aici de unde am început noi turul, este foarte drăguț. El e mult mai drăguț decât ne așteptam. Da, e mult mai frumos decât mă așteptam și e și curat, să știi. Dar să nu ne lăsăm păcăliți. Așa cum vă ziceam la începutul clipului, Birmingham este constant peste media națională a Marii Britanii. În 2025, de exemplu, rata criminalității a fost raportată la aproximativ 125-129 de infracțiuni la 1000 de locuitori. Iar primele 3 infracțiuni sunt așa: violența domestică, furturile de mașini și posesia de arme. Bineînțeles, cam asta găsești în UK. Dar o să facem un mix așa de informații despre crime și despre locuri foarte drăguțe. Uitați-vă puțin la barul ăsta care e senzațional aici așezat. E așa un mix de vechi cu biroul ăla sau ce e acolo? Cred că e mall. Cred că e mall, da. Da. Oricum, Foarte, mie mi se foarte pare drăguț. că orașele care au canale sau care sunt la mare sunt mult mai frumoase decât Da, celelalte. și e păcat că a început să plouă. A început să plouă cam tare. Dacă vreți să mă credeți, noi habar n-avem unde suntem, dar eu mă așteptam la altceva. Mă așteptam la ganguri de-astea, știi? Dar sunt mulți copii, sunt mulți părinți. Într-adevăr, în spatele nostru aici era Legoland Da. și vă dați seama că își duc copii aici. Dar în momentul în care vezi copii cu părinți, nu e chiar atât de periculos. Nu, dar știi că ți-am și zis, de când am ajuns în gară, am zis, băi, e mult tineret aici, adică e mult Da. mai mult tineret față de Londra. Auzi și ce voiam să spun. Vezi că dacă vorbește, încearcă cineva să vorbească cu tine și nu înțelegi, nu e vina ta, e vina lor, căci că au un accent foarte aiurea, așa, nu știu. Parcă nu înțelegi. Da. Accentul se numește Brumi și a fost votat unul dintre cele mai anoste accente din UK. Adică, de exemplu, dacă veniți în Londra sau vă duceți undeva în nord, e mai melodios, așa. E, aici că e monoton, nu înțelegi nimic. Da. Dar foarte încă curioasă. n-a stat nimeni de vorbă cu noi, ca să vă spunem dacă e adevărat sau nu. Și acum unde am ajuns? Traversăm și mergem tot pe Da. lângă canal? Bă, dar e sâmbătă și e super gol, într-adevăr plouă, dar... Păi, multă lume e în interior, n-ai văzut? Și aici văd că poți să faci o drumeție sau ceva, un walk Da, pe canal. pe canal. Stai că eu nu vreau să pic. Ah, tu nu vrei să pici? Nu, că alunec. Da, și la un moment dat o să ne oprim să mâncăm și noi ceva, dar eu aș vrea să găsim gangurile alea, cu cuțite, cu nebunii. Doamne. Se pare că noi am greșit orașul, pentru că am venit aici să ne batem cu gangurile și am nimerit într-o rețea de canale super, super frumoasă. Mai devreme a început foarte tare să plouă și am intrat în biblioteca orașului și bă, e spectaculos. Frumos, rău Până la făcut. etajul 4 e tot așa rotund și super, super drăguț aranjate cărțile, iar la ultimul etaj Este o grădină secretă. da, și e o cameră foarte frumoasă dedicată lui Shakespeare. Da, și acum suntem într-un secret garden. Uitați, toată lumea se plimbă pe aici și e un view asupra orașului super drăguț. Suntem undeva la etajul 7, nu? Da. Da. Și camera lui Shakespeare era la 9, cred că. Dar Deci nu e mă așteptam să destul găsesc de ceva. sus. Și după biblioteca din Manchester și aia din Londra, cred că asta e cea mai frumoasă bibliotecă pe care am văzut-o Este noi. foarte interesantă și este super interactiv așa și nu zice nimeni nimic, toată lumea se plimbă peste tot. Mi se pare Foarte drăguț. foarte frumos. Și tu veniți aici cu gândul de a face, de a Da, răscoli. eu mă așteptam altfel să fie orașul. Bineînțeles, v-am zis, cred că zonele alea răufamate sunt în altă parte. Noi găsind aici biblioteca, cu siguranță aici e centrul, dar cine știe, poate dăm și de ceea ce vrem noi să căutăm. Dar foarte frumos până acum, foarte frumos orașul. Am ieșit cât de repede am putut din bibliotecă, nu că nu e de noi, că noi suntem plini de cultură, doar că eu am impresia că toată lumea a închis vlogul, știi? Se așteptau să găsim locurile alea super aiurea din orașul ăsta și noi ne-am trezit să mergem într-o bibliotecă. Care a fost chiar drăguță. Da, foarte drăguță și uitați cât de frumoasă și este și din exterior. Și acum vreau să mai mergem tot așa pe lângă canal pentru că s-a oprit ploaia. E chiar ok. Da. E chiar ok acum. Și să mai vedem din orașul ăsta care pe mine chiar m-a surprins până acum. E mult mai drăguț decât credeam. Deși toată lumea știe
că primăria orașului Birmingham este în faliment. Da. Și de asta ne mirăm că e destul de frumos orășelul, adică mi se pare chiar frumos. E și frumos și ai văzut că lumea conduce Ferrari, Da. Lamborghini, adică... Au și tramvai. Și au și tramvai. Și cred că o să o plimbăm pe Andreea cu tramvaiul. Părerea mea este să lăsăm centrul, pentru că, într-adevăr, centrul e mult mai frumos decât credeam. Da. Dar aș vrea să mergem într-unul dintre cartierele astea mai rău famate. Am înțeles că e cel mai rău famat, dar nu cred că o să avem noi norocul să vedem cine știe ce, pentru că cele mai multe crime se întâmplă vara și undeva au ei un interval când ies oamenii pe stradă, știi? Seara. Iar în februarie, ianuarie-februarie, ci că e foarte liniștită zona, dar să vedem. Oricum, Chiar până sunt acum curios, da. ne-a lăsat o impresie destul de... Păi ok. uitați-vă puțin cât de frumos. drăguț este. Deci toată zona asta e foarte, foarte frumoasă. Și noi deja avem câteva ore acum în Birmingham și ai văzut că toată partea asta s-a animat. Da, e și mult mai multă lume acum că s-a oprit ploaia. Și uite, acolo sus am fost noi. Aceea este da. grădina secretă din bibliotecă. Da. Da, și acum imediat să vă zic cum se numește cartierul. Mi l-am notat aici. Lozers. Nu știu cum se pronunță, poate greșesc, dar este Lozers and East Handsworth. Da, ia fi atent. Diferența de apă de aici Da. și uite acolo cât de jos este. Da, păi asta este o ecluză și probabil intră cu barca aici și... Da, dar mi se pare foarte mare diferența. Uite, putem să tragem de asta noi și să deschidem, cred, Nu nu cred că știu. e nicio șansă. Cu o mână niciodată. Da, revenim la cartier. Am zis că se numește Losers and East Handsworth și este cunoscut pentru tensiuni sociale și violență stradală. Foai de capul Crezi că meu! ăla e cartierul unde se trage cu artificii? Cred că. Se împușcă cu artificii? No, cred că pentru asta, ca să prindem o tragere de asta cu artificii, ar trebui să venim de Revelion. De Revelion sau de Bonfire? De Bonfire, da. Dar partea asta e super drăguță, eu mă simt în siguranță aici. Dar vezi că se vede și altfel pe cameră cu cerul ăsta un pic albastru. Da. Nu mai e gri. Iar un alt lucru pe care l-am remarcat noi, este destul de curat aici în centru. Da. Adică nu știm ce vom găsi acum, dar aici unde sunt canalele, e chiar foarte, foarte curat. Bine, sunt o grămadă de grafituri și toate podurile astea sunt colorate, dar în rest nu e atât de urât. Dar vezi că mi se pare mult mai curat decât pe canal în Londra, să știi. Da. Că la noi sunt toate chestiile aruncate, toate ambalajele, toate pe margine. Ce e neplăcut aici, uite, sunt o grămadă de oameni ai străzii care dorm pe băncile astea, dar na, mai avem de mers, încă n-am ajuns prin acel cartier, dar vreau să te întreb, știi de ce au instalat ceasul ăsta? De ce? Ca să vezi ora și dacă treci de ora 7 să nu ajungi în cartier, știi? Aoleu. Adică, băi, ora 7, întoarce-te acasă. Dar nu știu dacă observ, da, s-a schimbat un pic peisajul. Da, s-a schimbat. Sunt mult mai multe clădiri vechi din cărămidă și sunt mai mulți prietenași ăștia care, ia uite cum... Te-a abordat. No, sorry. Vezi? Te întreabă dacă ai niște mărunt. Da, dar vezi că ei înțeles accentul. Ce spui? Ei înțeleg accentul. Da, ei i-am înțeles, accentul. cum să nu, eu înțeleg pe toți. Mai ales când țipă la tine. Da, și acum știu că trebuie să mergem în față și apoi undeva pe stânga. Haideți că am început cu dreptul și uitați-vă ce e aici. Da, s-ar putea să intrăm într-un cartier super dubios, nu știu de ce ne mănâncă pe noi în fund și cred că vom fi singurii albi. Și pe lângă asta vezi că mie îmi plac foarte mult semnele astea stradale. Asta voiam să spun și eu, sunt frumoase rău de tot. Sunt diferite față de Londra. Da, sunt frumoase rău. Da, mai avem undeva la 18 minute. Doamne ajută! Suntem pe o autobandă, pe o ceva, nu știu unde mergem. Am și o întrebare, ce caut eu în viața mea? De ce trebuie să facem dreapta când acolo pe afișul ăla scria în stânga, mergem la canale, la acvariu, la muzee. Tu vrei să faci dreapta.
ceea ce nu înțelege Andreea este că nu se uită nimeni dacă te duci tu într-un acvariu. Nu se uită nimeni. Lumea se uită dacă, de exemplu, acum ieșim cu ochii așa. Doamne ferește! Ieșim fără cameră. Apropo, dacă nu vedeți clipul ăsta, înseamnă că... Înseamnă că termină. Uite, aici. Chiar trebuie să trec pe aici? Mam, l-am filmat, gata. Nu mai. Haide pe partea aia. Am întors camera repede. Aoleu. Să nu zică lumea ceva. Da, e un gang aici și câți erau? 2? Sau Nu știu, era am doar singur? unul. Nu te-ai uitat, nu? De frică, nu te Da, uiți. era rău. Foarte bine, nici eu nu m-am uitat. Ne-am uitat așa când am văzut-o, când am văzut o persoană acolo, ne-am uitat așa. Boss, dar aici pe unde vrei să treci tu? Pe acolo. Trebuie să o colim. Hai. Hai, Cred că trebuia să o luăm pe dedesubt pe acolo, dar nu ne mergem pe acolo că e ăla și ne e frică. Aici nu se știe de unde vine mașina. Ce căutăm noi aici? Și ideea este că noi am pierdut vremea pe acolo și ne-am hotărât să mergem în cartierul ăsta acum când se lasă seara. Dar ce faci? Eu sunt pregătită, mă să fug. Vezi că te pricep la fugă. Picioarele astea 25 iau la sprint. Se duce toată lumea la noi. Și uitați-vă un pic în fața acolo. Aia este o... cum se numește? Moschee. Da, moschee. Eu așa cred că e moschee. Deci, aici, așa. Deci mergem bine. Mergem cu moscheea în față. Hai, mă. Deci am ajuns pe undeva pe aici, habar n-avem pe Eu nu unde. mai pot. Miroase Uh, groasnic. Da, miroase groaznic. Și Andreea când am ajuns pe gangul ăsta, ce ai zis? Unde m-ai adus? Nu, n-am să zic așa ceva. Vezi, Haide mă, că ieșim de aici. Ia uite-o. No, I don't have, sorry. Sorry, man. No, I don't have. Da, prietenul nostru. O să meargă cu noi. A zis ceva, dar... Țigări, nu? Da. Ceva de țigări. Da. Ne-am mai întâlnit cu el. Tot asta e? Tot ăsta este. Mam. Are mersul Sprinter. Vezi că vine după noi. Hai să închid camera ca să pot să-l bag cu ea. Și de aici intrăm în renumitul cartier și vreau să remarcați că partea asta e super mizerabilă. Toate tomberoanele astea aruncate aici și gunoaiele de pe lângă. Și sunt o grămadă de case părăsite. Și strada principală a acestui cartier e undeva la dreapta. Și sunt foarte curios dacă se poate mai rău, pentru că aici arată destul de ghetto așa, știi? Dar e diferență foarte mare între în centru și Da. două străzi. Stai puțin, că eu dacă văd ceva dubios, eu m-am panicat și s-a terminat. Ce-ai văzut? Aia doi în mașină. În mașină? Da. Uite, biserica asta e frumoasă, dar vezi, și pe biserică au făcut taguri cu spray. Uite acolo, pe ușă. Unde? Nu, sunt taguri. Pe ușile alea din față. Sunt taguri de grafiti, nu? Sau? Nu cred. Bă, cred eu că așa cred. este... N-are, mă, Este ăla. sculptat, măi, nu e tag făcut, nu e grafit. Ok. Eu zic că sunt taguri. Acum fiecare... Am crezut că pe noi ne-a claxonat. Nu pe noi. Acum suntem chiar în mijlocul cartierului, e strada principală, vreau să zic succes. Și într-adevăr, sunt o grămadă de dubioși. Dar și clădirile arată foarte dubios. Da? Și ce unde mă duce cu gândul? În Walthamstow, Așa. că nu știu să pronunț, dar nu acolo în centru, pe o stradă lăturarnică unde sunt magazinele românești, știi? Da, da. Așa arată și acolo. Și mai devreme, spuneai tu, poate găsim un magazin românesc. Românesc, da. Sunt șanse, cu toate că, din ce am văzut, sunt o mulțime de magazine din Orientul Mijlociu. Mamă, uite cât gunoi acolo. Da, sunt Eu ce e aici, mă? Aici aș vrea să intru. Să mă bată mama. Eu ce au ăștia în magazin aici? Uite tricou cu Manchester. Găsesc ăștia ceva în magazin, stai. Eu nu cred că vând ăștia doar hainele astea. Hai repede. Hai repede, repede. Ia uite ce e aici, bă, boss. Ca ăla la noi, știi? Da. Mamă. Da, bă, aici e altă lume. Ei. Ești nebun. Știi pe ce principiu merg eu?
Dacă nu te uiți la ei, nici nu te văd. Da, ăsta e scutul tău, nu? Te îmbraci așa într-o... Nu văd, dacă eu nu văd, și nu văd. Păi da, e scutul tău, zic, într-o aură de aia, știi? Și nu te uiți la ei, nici ei nu se uită la tine. Foarte interesant și palpitant în același timp. Cred că următorul vlog va fi până Irak. Doamne ferește. Mergem peste tot. Doamne ferește, mai ales cu mine. Bă, dar ce mizerie e aici. Vezi că e mult mai multă mizerie decât pe unde am umblat noi astăzi, la începutul zilei. Uite, de exemplu, acolo în față, ceva. Uite, aia este o moschee. Se vede și semiluna, dar e jumate, cum? Nu mai au bani să o reconstruiască acolo? Zic să nu mai arăs cu degetul ăla. Dar uite cum sunt casele astea la etaj aici. Mamă, ce e aici, ești nebun cap. Dar vezi că până acum, nu știu cum să zic, e un sentiment așa de danger, de pericol, dar nu s-a uitat nimeni la tine așa mai dubios, știi? Da, uite, fac parcarea perfectă. Da. Da, nu, și nu s-a băgat nimeni în seamă. Exact. Și pentru că te întrebai tu de când n-a mai fost luat gunoiul, cred că de săptămâna trecută, pentru că au scos tomberoanele, pe stradă și sigur gunoiul vine mâine. Da, nu știu să zic, pare neluat de mult. Și mai avem de mers, țineți-ne pumnii. Dar uite, casele astea sunt drăguțe aici. Unele dintre ele sunt renovate și sunt chiar frumoase. Da. Dar altele sunt jalnice. Dar vezi că s-a schimbat peisajul față de începutul străzii, nu știu dacă observi, sunt casele mult mai drăguțe aici. Mult mai drăguțe și acum o să intrăm iarăși. De obicei... Unde e strada principală. Da, nu, că și asta e strada principală. De obicei unde sunt magazine, acolo arată jalnic. Dar nu, când zic stradă principală mă refer la unde sunt magazine, pe stânga și pe dreapta. Uite și steagul Palestinei, dacă ți era dor. Haideți că intrăm tot așa într-o zonă plină de magazine și aici se întâmplă lucrurile frumoase. Da, suntem singuri aici. Chiar că singuri. Noi, eu ți-am zis că s-ar putea să nu fie un alb aici. Dar uite un pic la casele alea. Modelul e frumos. Modelul e superb. Da, seamănă cu cele de pe Oxford, din Londra. Bă, dar nu e atât bine. Este. Nici nu vreau să fie periculos. Dar nu e așa rău. În Tottenham e așa, unde? În Walthamstow. Mai sunt zone așa, dar mai vezi și alte genuri de oameni. Da, dar eu mă așteptam, ai văzut la intrare, când am intrat, erau ăia câte 5-6 pe mașină sau lângă mașină. Da, să fie... Mă așteptam, uite cum stau ăștia doi, dar ăștia după port așa mi se pare că sunt mai bătrânei. Da, acum depinde și de oră și de zi și de... Da, probabil suntem noi prea devreme aici. Ideea este că noi am cam ieșit din cartierul ăsta. Într-adevăr e dubios așa, dar poți să supraviețuiești. Da, nu, întrebarea mea cea mai mare e de ce nu se poate menține curat și în păstrat normal. Da, așa le e stilul, le e neamul și obiceiul. Și ce am mai observat, vezi că este o luptă așa, ei au moscheea, ăștia alții au pus cruci, știi, e cumva o luptă așa de credință, știi, în zona asta. Da, și noi în direcția aia acum mergem spre gară, dar cred că ne mai oprim pe undeva, nu? Da, păi mai e până avem... Până am plecat super devreme și zic să mai mergem prin centru, unde e mai frumos. După plimbarea asta lungă ne-am oprit să mâncăm ceva, că n-am mâncat de azi dimineață. Și de-abia acum ne-am lovit de accentul lor, am intrat, i-am cerut 2 burgeri și m-a întrebat dacă am alergii. N-am înțeles nimic. N-ai înțeles nimic și încă te uitai în meniu și ce ai I don't know. Deci n-am înțeles nimic. Nimic. Eu n-am înțeles prețul. Asta n-am înțeles nimic. Eu n-am înțeles nimic. Da, ne-am luat 2 burgeri cu cartofi, o să-i vedeți imediat. Da. Și suntem într-un bar ăsta british, tradițional. Da. Uitați-vă puțin doar la ramele de la oglindă sau de la aici tablou. este un ecran foarte mare, un televizor super mare, uite. Da, probabil vor începe meciurile, că noi filmăm acum în weekend. Haide că vine cu mâncarea. Cu mâncarea, nu cu mâncarea, cu sosurile. Am revenit ca să vă arătăm și vouă porțile de mâncare. Ne-am luat câte un burger. Arată destul de bine, zic. Nu sunt prea fericită cu acest cașcaval, cred că e din ăla de la
cel mai ieftin de la Tesco, da, exact, de la Tesco. Dar la ce foamene este? Și am dat 13 lire 50 pe un burger cu cartofi. Și într-adevăr, ceea ce ai spus și tu chiar arată bine. Uitați-vă puțin, este de vită. Salata cam mare, da. Da, eu o să o scot pentru că nu sunt iepure. Și aici eu am sos de barbecue, mi l-a dat și Andreea pentru că ea nu mănâncă, ea în schimb mănâncă maioneză. Da. Poftă mare și bine că am supraviețuit astăzi. Ai văzut așa ceva? Haideți că mai avem vreo 50 de minute până la tren, nu? Da, cam așa. Și vreau să vă zic ceva. În general, mă uitam la alți vloggeri și spuneam, bă, cum să-ți petreci timpul în niște locuri care nu-ți plac 100%. De exemplu, prin locul în care am fost noi în cartierul acela. Dacă nu era vlogul, noi nu mergeam niciodată acolo și vedeam Birmingham în frumusețea lui. Da. Pentru că dacă stai să te uiți la vlogurile noastre vechi, avem ce să povestim din Bath, Da, din Oxford. din Bristol, Podul, ce frumos a fost acolo. Din Oxford, din Brighton. Dar aici ne-am focusat, pe ce ar vrea lumea să vadă. Pentru că dacă vă uitați la vlogurile trecute, nimeni nu s-a uitat la niciun vlog de-al nostru din UK. Nimeni. Dar acum am zis, mergem într-un loc de ăsta mai periculos, să avem ce titlu să punem. Sperăm să meargă. Asta a fost ideea, cu titlu, ca să poți să legi titlul de vlog. Exact. Și la ce vreau eu să ajung este că acum, dacă te întreabă cineva, ai fost în Birmingham, ce poți să spui despre el? Nimic. Deci n-am văzut nimic. Noroc cu ploaia că am intrat în biblioteca orașului, care a fost foarte frumoasă, dar sunt sigur că la bibliotecă, în momentul în care noi am filmat acolo, puțin, că am zis noi că hai să filmăm un pic, că oricum nu o să se uite lumea. Pun pariu că acolo jumătate au ieșit, pentru că nu era nimic drăguț pentru cel care se uită. Eu înțeleg asta, dar parcă strici vlogurile cu astfel de content. Păi asta a fost reacția mea și am și zis, după ce am terminat strada respectivă, am zis cât e ceasul, că noi trebuie să ajungem la gara acum și s-a terminat, hai să mai mergem în centru. Și ai zis, nu știu cât timp mai avem. Deci n-am văzut nimic. Dacă ne întreb ceva despre Birmingham, habar n-avem. Doar că partea aia cu canalul unde am intrat de la început e foarte frumoasă, librăria e foarte frumoasă, biblioteca, pardon. Dar așa, că am mers prin cartierul ăla, dar acum am titlul și s-ar putea lumea să se uite pentru nenorocirea de cartier, care într-adevăr, acolo n-ai ce să cauți. Și încă o chestie, eu nu cred că un turist se va duce pe acolo. Nu, nici eu nu cred. Dar dacă ziceam în titlu Birmingham, ce oraș frumos, am văzut biblioteca, canalele și nu știu ce, nu s-a uitat nici dracu. Dar așa, pentru că vom pune un titlu despre cartierul ăla, probabil vom avea vizualizări. Sper, pentru că nu fac această concesie să fac ceva pentru vlog și nici să nu se uite lumea. Oricum, noi am venit în Birmingham cu ideea, cu nicio așteptare. Da. Adică am zis, din ce am văzut la televizor, la știri și așa, am zis că e nasol, adică chiar e nasol. Spune-ne asta ca să te vadă și pe tine. Dar chiar nu este nasol, adică am venit cu o preconcepție și n-am nicio așteptare și chiar ne-a surprins. Mi s-a părut foarte curat și mi se pare foarte interesant. Și ce am observat că oamenii ăștia trăiesc în mall-uri și înăuntru. Da, în interior. Totul despre mall, bar și mâncare aici. Altceva nu. Dar partea aia cu canalul, unde sunt o grămadă de restaurante, e foarte frumoasă. Da. Și cred că acum seara e animată rău. Da, că s-au aprins luminile și... Ai observat că peste tot muzică foarte, foarte, foarte tare. Iar revenind la durerea mea, pentru că mă doare chestia asta... Da, și pe mine, stai liniștit. De exemplu, mă uit la alți vloggeri, mă uit pe Instagramul lor, îți arată poze, îți arată, ce frumos, îți arată ce mănâncă, ce chestii și după aceea te gândești, mamă, de-abia aștept să vă vlog, că văd niște lucruri foarte frumoase, știi, pe Instagram. Și când intru pe vlog, crime, nu știu ce, tot felul, pentru că la asta se uită lumea, Dar eu nu pot să fac așa ceva. Mie mi se pare că îmi pierd viața făcând... Ok, eu înțeleg că un vlogger normal
se duce într-un loc o săptămână, filmează 2 sau 3 zile în niște ghene de locuri și apoi el își petrece viața în locurile frumoase, înțeleg asta. Dar și eu nu pot să dau nici alea 3 zile din viața mea să merg în cartierele alea în care nici nu îmi plac, nici nu mă simt bine, nici nu, doar de dragul vlogului. Acum nu știu, probabil o să mai facem asta, pentru că altfel o să murim încet. Adică murim din punct de vedere, din punct de vedere al vlogului, murim pentru că clipurile noastre nu sar de 500 de vizualizări. Dar așa, dacă vorbim despre banii pe care îi câștigă unul după dubă, dacă vorbim de crime după un Birmingham, normal, lumea se uită, lumea. Și asta mă doare foarte tare pe mine. Adică mie mi se pare că ziua asta mi-am pierdut-o. N-a avut niciun sens al vieții mele. Nu are niciun sens. Am avut foarte mult de mers ca să ajungem acolo. Am mers 40 de minute și drumul de întoarcere, pentru că am ocolit tot cartierul respectiv. Mi s-a părut interminabil, pe mine mă dor picioarele. Și stai așa, stai să zic. Ține un pic. 517 calorii, dacă zic câți pași am făcut și n-am văzut nimic, Nimic n-am văzut. Stai așa, că zic imediat. Mă aștepți? Da. O secundă. Am făcut 22.500 de pași. Ceea ce mi se pare foarte mult, adică... Știi când am mai făcut 14.000 de pași? Pe 25 ianuarie. Nu știu ce am făcut atunci. Am făcut pașii ăștia degeaba, noi n-am văzut nimic. Voi poate v-ați bucurat de locul ăla pentru că ați stat în canapea, dar noi n-am văzut nimic. Și nu era mai bine, uite, asta mă întreb eu, nu e mai bine dacă eu îmi petrec viața mea frumoasă la o bere, să arăt un canal frumos, dar nu se uită nimeni și asta mor eu, mor. Nu cred că e singurul, da. Dar asta este. Ce vrei? Nu știu ce să zic. Asta că urmează să vină cartea de bucate și ne apucăm de negativ. Cred că acolo nu se va uita nici drac. Zici? Cred că, nu știu, doar să dăm foc la bucătărie, să se întâmple ceva tragic, să-mi tai un deget, să se întâmple chestii de astea, știi? Asta e durerea mea, ăsta e oful meu pe care am vrut să-l spun acum, înainte să urcăm în tren. Am ieșit afară ca să și fumăm, pentru că încă nu ne-am lăsat de fumat, dar revenind la discuția pe care am avut-o mai devreme, de exemplu, aici la Bullring există un taur care seamănă cu cel din New York. Ei, am fi vrut să-l vedem, dar nu mai avem timp, că vine acum în 15 minute trenul. Înțelegeți de ce mor eu? Eu l-am văzut taurul din Birmingham, e un taur imens. O să vă las aici o poză ca să vedeți. Sper că mai există taurul, habar n-am. Noi ne-am uitat undeva prin față pe aici și nu l-am văzut și am zis, nu mai avem timp. Dar am ratat asta, am ratat multe altele ca să ajung în jegul ăla de cartier, ca să am subiect de vlog. Mor. Pe lângă asta ne-am mai pus și viața în pericol. Da. Andreea săraca făcea, Doamne, cum trăiesc ăștia aici, hai să ieșim mai repede. Da, foarte nașpa acolo. Dar mulțumim că ați rămas cu noi și sper să rămâneți cu noi în continuare, că mai avem. Cine știe ce se mai întâmplă până la tren. Uite ce sunt. I don't have, sorry man. It's the last one, sorry. Vezi? Se întâmplă tot felul de lucruri. E orașul frumos aici. E animat. Eu iar dacă nu cred că mă aud, eu m-am uitat în stânga ca să nu se uită. Andreea se uită într-o parte și activează scutul ăla, se face invizibilă. Dacă uit în dreapta și voi vă uitați la mine, eu nu vă văd, adică nu. Și o chestie foarte interesantă, tot centrul ăsta e plin aici. Da, e. Tu vezi cât de multă lume e? De obicei, când mergeam noi în orașele astea de provincie, centrul ăsta al lor, care seamănă peste tot la fel, e cam gol așa, știi? Da. Dar aici e super plin, e lume cât vezi cu ochii. Și noi trebuie să găsim gara acum. Oricum, gara e ceva impresionant. E foarte frumoasă și e mare. Da, e renovată, cred, și este legată cu mall-ul și te pierzi dacă nu știi pe unde să ieși. Asta am pățit noi. Ideea e că e Odeonul aici, trebuie să fie în spate, că știi că era acum Aro Odeon pe partea cealaltă.
Păi, cred că Facem stânga. undeva stânga, da, pentru că noi am venit pe strada aia principală. Unde e pe acolo. super multă lume. E foarte multă lume și, da, nu știu, ziarele probabil scriu o grămadă de chestii, dar mie îmi place, e foarte mult tineret. Da, e super mult tineret. Și, într-adevăr, în orașele de provincie, ai văzut, sunt foarte mulți oameni care trăiesc din beneficiul și cu handicap, Da. dar aici nu prea am văzut, adică am văzut, dar nu atât de mulți. Da. Dacă mergi în Reading, am văzut o grămadă. Mai în Dover când am fost, mai țin minte, Exact, în Dover, acolo în am rămas Dover, șocați. Cred că acolo s-au adunat toți. Dar aici se vede că e al doilea oraș ca mărime din UK. Tu îți dai seama, noi spunem al câtelea oraș este Ca tocmai populație. ca populație. Tocmai la finalul vlogului, toată lumea face asta la început. Păi cum vrei vizualizări când tu prezinți orașul tocmai la final? Acum ți-ai adus aminte că ai fost concentrat pe altceva. Are 1.100.000 de locuitori și e al doilea după Londra. Uite mă, Taurul. Uite, Aș fi Taurul, vrut da. să-l văd și eu, știi? Trebuia să fie, uite, la intrare la Birling acolo, dar nu era. Probabil. O să mai La venim un o dată, promit, și vom filma lucrurile frumoase. Ia uitați-vă în cavaj gura voastră unde a aruncat gunoiul. Deci după chestia asta, Andreea s-a uitat la blocurile astea. Sus. La hotel. Cine și de unde l-a fi aruncat? În schimb, pentru că am ajuns la gară, partea bună, chiar dacă n-am văzut acel taur pe care eu l-am tot căutat, l-am văzut pe ăsta Pe din o zi. gară, care e imens, și când am venit noi, se mișca. Acum, Avea ochi albaștri și își mișca capul și deschidea gura. da, probabil l-a oprit că să nu consume curent, cine știe. Uite poliția, uite cât sunt. Ce s-a Da. întâmplat? Și de aici din gară, noi vrem să vă spunem mulțumim pentru că v-ați uitat. Ah, uite, Uite, mai aproape. uite mă că funcționează, mă. Și scoate și un zgomot așa, știi? E foarte drăguț. Zici că se uită la tine. Ce tare e! Nu cred că este fier, să știi. Da, E în plastic. s-ar putea să fie plastic și să-ți dea senzația așa că e de fier. De metal. Foarte, foarte drăguț. Eu zic să ne luăm la revedere. Vă mulțumim foarte mult că v-ați uitat la acest vlog. Dați și voi un subscribe și un clopoțel. Urmăriți-ne pe Instagram, pe Facebook și pe TikTok. Și ne vedem cu vlogul viitor, pentru că noi acum o să ne urcăm în tren și nu mai avem ce să filmăm. Zici tu, papa. Pa, pa!